Te invit acum să te așezi sau să te întinzi cât mai confortabil. Permite-i corpului tău să fie complet susținut. Închide blând ochii și lasă-ți greutatea corpului să se așeze. Simți cum corpul devine greu și liniștit. Hai să aducem atenția la respirația ta. Inspiră adânc pe nas. Umple abdomenul și pieptul cu aer proaspăt, calm. Și expiră lent pe gură, eliberând tot ce nu-ți mai servește. Inspiră calm, expiră stresul. Continuă în ritmul tău, observă cum fiecare expirație te duce un pic mai adânc în relaxare. Nu trebuie să faci nimic, doar să respiri și să fii. Adu-ți conștientizarea la corpul tău. Începem cu tălpile. Relaxează degetele, gleznele. Urcă la gambe și coapse. Relaxezi toți mușchii picioarelor, simte-le grele, complet destins. Relaxează șoldurile și zona abdomenului. Dacă simți încordare, eliberează-o acum. Relaxează-ți spatele. Omoplații, lasă-te susținut. Relaxează brațele și mâinile, degetele sunt moi și ușoare. Relaxează maxilarul, desprinde dinții. Relaxează limba, netezește fruntea și pleoapele. Întregul tău corp este acum profund relaxat. Adu-ți acum în minte, blând, o senzație de neliniște sau un gând de îngrijorare, doar observă. Vizualizează această energie ca pe un nor de ceață gri care s-a adunat în jurul tău sau ca o greutate undeva în piept sau în stomac. Nu este tu, este doar o energie pe care ești gata să o eliberezi. Acum, în timp ce inspiri, imaginează o lumină albă, vindecătoare și calmă, care intră prin creștetul capului tău. Această lumină coboară, pătrunde norul gri și îl înconjoară. La fiecare expirație, vizualizează cum lumina împinge afară ceața gri ca un abur care se ridică ușor și se dizolvă complet în aer. Inspiră lumină albă, vindecătoare. Expiră ceața gri a anxietății. Simte cum spațiul din piept și abdomen devine mai ușor, mai liber și mai liniștit. Ești în siguranță, eliberezi ceea ce nu este al tău. Ești protejat. În spațiul creat de această eliberare, plantează semințele calmului. Repetă aceste afirmații în gând sau șoptit, cu intenție. Sunt în siguranță. Sunt calm. Am încredere în mine. Eliberez nevoia de a controla. Totul se rezolvă în cel mai bun mod posibil. Aleg pace. Aleg liniște. Aleg iubire. Simte cum aceste cuvinte rezonează în corpul tău. Ești un rezervor de pace. Ești esența calmului. Rămâi aici, în această senzație de liniște perfectă. Acum adu-ți conștientizarea la sunetele din jurul tău. Mișcă blând degetele de la mâini și de la picioare. Simte din nou corpul pe suprafața care te susține. Ia ultima inspirație adâncă, plină de noua ta energie calmă. Și când ești pregătit, deschide blând ochii.
Tu cu tine acest sentiment de pace și amintește-ți că poți reveni oricând la această stare de calm interior, doar printr-o singură respirație.